Salutare lume! Astăzi facem un nou episod de Build Battle, ce-am și eu. Și da, facem un episod, primul meu episod din Build Battle, pentru că nu am mai postat de 2 zile și azi am mai vreau să postez. Și da, un tip în englez, un tip mi-a zis un comentariu că merge serverele, că merge, și a zis că nu merge un server, dar summer, soare, lumină, chestii. Da, deci ok. Luăm gold în prima oară, lână din aceasta, fac un soare, așa, luminos, fac un soare, pentru că nu știu ce se mai întâmplă în summer, nu știu, naibii. Fac un soare, vară, fac un soare și o apă cu șenzloange. Nu știu cum se zice bine, dar asta e. Ok, și fac și un soare pe aceea, să se vadă că e lumină. Să nu vă supărați că nu vorbesc, dar sunt ocupat aici. Da. Să nu vă supărați. Cam așa, nu-i drept, dar asta e. Cam așa. Chiar dacă nu-i drept. E puțin cam greu. Vreau să fac și o piscină. În summer, soare, adică vară. N-am mai jucat, nu mi-a mai picat odată summer, dar poate câștig, o să câștig. Poate. Nu sunt sigur, dar eu cred că o să câștig cu chestiile mele care le fac aici. Chestii. Deci, da, trebuie să facem șenzloange, pentru că fără șenzloange nu putem. Vară, fraților, din greșeală, am greșit. Am greșit mult. Deci am greșit extrem de mult acolo, la chestia asta. Am spart din greșeală chestie. Dar eu tot cred că cu una ar fi cel mai bine. Da, tot cu una e cel mai bine să stea. Așa. Mai departe, facem noi aici niște umbreluțe. Să le facem așa, pe 2 pătrățele. Să facem așa niște umbreluțe. Să le facem noi așa frumoase. Nu știu dacă o să câștig, dar eu cred, sunt sigur că măcar să fiu acolo, să le placă oamenilor ce fac, să vă placă și vouă, că uneori am văzut și la alții că face un căcat, unii nu face nimic, deci înseamnă că o să câștig. Deci să vedem pe urmă, că pe urmă, după ce terminăm, veți vedea ce faci și ceilalți. Nu știu de ce mă tem eu că o să pierd, dar de ce mă tem eu că nu o să câștig, dar cam așa. Și să fac, ce să mai fac eu, o piscină, cum ziceam, dar nu cred că mai am timp, că e foarte greu să fac o piscină. Încerc să fac și eu așa o piscină. E cam greu să fac piscină, pentru că vreau să o fac și mare, dar asta e viața. Ok, așa trebuie, în cel mai bun mod. Așa. Acum să punem apa. Deci nu știu, v-am zis, eu chiar mă tem acum pentru locul întâi, pentru că de-abia am început să sunt începător de Build Battle și
Da. Gata, atâta tot fac. N-am de ce să fac mai multe chestii. Nu știu ce să fac. O chestie cam... o chestie așa. O chestie să fac așa. Platformă de 3. Așa, o platformă. Sărim în apă. E ok. Platforma. Să punem niște scări. Repede, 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 repede. Repede scările. Pune repede. Pune repede, repede, repede. Repede. Hai că nu mai am timp. Gata. 5, 4. Deci, eu zic că e destul de bine. Nu trebuie să fac soarele ăsta, dar ok. Deci, uitați-vă și voi, fraților. Super, pup. Nu, deci nu mai stau. Nu mai stau la discuții. Uite, știu ce au făcut ăștia. Vreau să fac ca mine ceva de genul cum am făcut eu, dar eu n-am pus. Deci uitați-vă, doar nu mai uitați-vă ce fac ei. Deci uitați-vă. Dar eu cred că o să iau loc întâi. Bă, bă, ăștia nu știe să joace, mă. Dacă puneam niște șezlonguri, șezlonge, cum s-o numi, mai ziceam și eu că îi dau ceva, o notă bună, dar nu. Very good, very bad, very pup, super pup. Ce e asta? What the fuck? Ce naibii e asta? Ce scrie? Nu înțeleg. Uite aici. Vreau să vă văd ce dați, ce nu te dați. Bun. Legendarii. Ca lumea, legendarii. Nu mai la de pup, cred. Deci, uitați-vă și voi. Ce e asta? Ce e asta? Deci, da, nu cred că o să câștig. Sau poate, nu știu, nu sunt sigur. Ce e asta? Eu dau note mici. Să nu-mi ziceți în comentarii că dau mereu note mici, dar nu-mi place. N-a făcut decât un lac, e lac, nu e ceva frumos. Uite așa, îmi place asta. Ok. E idee bună, dar nu prea îmi place cum arată. Ok, de bună și asta, dar cu ideea asta. Aici, da... Deci mă miram că nu o să câștig și n-am câștigat. Deci m-am temut și n-am câștigat. N-am câștigat. Deci da, fraților, nu uitați să lăsați un like, să vă abonați la canalul meu. Da, și nu uitați că mi-am schimbat și numele. Nu mai am Chris King, mai am acum Chris Gaming IT, pentru că mi l-am schimbat. M-am plictisit de Chris King. Regele King, nu prea-mi place, dar nu uitați să lăsați un like, să vă abonați la canalul meu. Ne vedem data viitoare. Pa!